gata. Numai în America vezi tot o țară de 10. Nu fie așa grav. Cum? Ce-o putut fi așa grav? Deci te opri ca martor, cred, nu? O să opri fix, nu știu. Da, grav, dar dacă a fost grav, deci nu duce până și unul. Nu știu, știi? În stai cu plus înseamnă că... Nu urmează, nu e problemă. Nu sunt cuvântul, cum așa. Жали. Ce plecat prin Anglia. Uite, adică și era acolo, erau morți prin șans. Nu vezi ce era acolo? Dar n-ai văzut că era băgat în frontal să izbit. Uite una, cu mașina. A, la bine, l-au intrat așa.